Mica Selena, de Hans Christian Andersen. Departe în largul mării, apa e albastră ca albăstrelele și limpede cum e cristalul, dar e și foarte adâncă, atât de adâncă încât nici o ancoră nu poate ajunge până la fund. Ar trebui să pui o mulțime de turnuri de biserică, unde unele peste altele, ca să ajungi de la fund până la luciul apei. Să nu credeți însă că acolo nu-i decât nisip și mâl. Nu, acolo cresc copaci ciudați și ierburi ciudate și tulpinele și frunzele lor sunt așa de mlădioase, încât se clatină la cea mai mică mișcare a apei, parcă ar fi vii. Toți peștii, mici și mari, se strecoară printre ramuri cum se strecoară păsările prin văzduh, în locul unde-i cea mai mare adâncime, e palatul împăratului mării. Zidurile sunt de mărgean și ferestrele înalte și arcuite sunt de chihlimbar străveziu. Acoperișul e făcut din scoici care se deschid și se închid după cum se mișcă apa. Și în fiecare scoică e un mărgăritar de preț. Numai unul și ar fi destul să împodobească măreți coroana unui rege. Împăratul mării era de multă vreme văduv și casa i-o ținea mamă sa bătrână. Era o femeie înțeleaptă, dar foarte mândră de neamul ei. Purta 12 stridii pe coadă, pe când nobilii aveau numai câte 6. Încolo era o femeie vrednică, mai ales că ținea foarte mult la nepoatele ei, domnițele mării. Acestea erau 6 la număr și toate frumoase, dar cea mai mică era cea mai frumoasă dintre toate. Pielea ei era gingașă și moale, ca o petală trandafir. Ochii albaștri, ca niște lacuri adânci, dar, ca și celelalte, nu avea picioare și trupul în partea de jos avea o coadă de pește. Toată ziua fetele se jucau prin odăile palatului, din ai cărui pereți creșteau flori vii. Când deschideau ferestrele de chihlimbar, intrau înăuntru pești, așa cum intră la noi rândunelele. Când deschidem ferestrele, peștii veneau până în preajma domnițelor, mâncau din palmă și se lăsau mângâiați. Afară, în fața palatului, era o grădină mare, cu copaci roșii și albaștri. Poamele străluceau ca aurul și florile ca focul, și tulpinile și frunzele se mișcau într-una. Pe jos era un nisip foarte fin și albastru, ca o flacără de pucioasă. Peste tot plutea un soi de lumină albastră, încât ai fi crezut că ești sus în văzduh cu cerul deasupra și dedesubt, și nu că ești în fundul mării. Când apa era liniștită, se putea azări soarele ca o floare mare roșie din care se revarsă lumina. Fiecare domniță își avea în grădină un loc al ei în care să dea ce îi plăcea. Una dăduse stratului ei de flori formă de balenă, alteia îi plăcuse să-și îl facă pe al ei după chipul ei însăși, iar cea mai mică își făcuse stratul rotund ca soarele și să dise numai flori roșii ca și el. Domnița, cea mai mică, era o fată tăcută și gânditoare și în timp ce surorile ei adunau toate lucrurile ciudate care căzuseră de prin corobii scufundate, ea, în afară de florile cele roșii care semănau cu soarele, nu voise să aibă decât o statuie. Era un băiat frumos, sculptat din marmură albă, și pe care îl găsiseră într-o zi prăbușit în fundul mării. Domnița a sădit lângă statuie volbură trandafirie și volbura a crescut și ramurile ei atârnau peste băiatul de marmură, aplecându-se către nisipul albastru de pe jos, pe care umbra se așternea albastră
și tremura într-una ca și ramurele. Ai fi zis că vârful și cu rădăcinile se jucau împreună și parcă tot voiau să se sărute. Cea mai mare bucurie a ei era să vorbească despre lumea oamenilor. Bunica sa mereu trebuia să spună tot ce știe despre corăbii, despre orașe, despre oameni și despre animalele care trăiesc sus pe pământ. Fetei i se părea mai cu seamă frumos că sus pe pământ florile au miriasmă, nu ca florile din fundul mării care n-au parfum, și că pădurile sunt verzi, iar peștii care se zăresc printre ramurile copacilor cântă de ții mai mare dragul. Bunica le zicea păsările pești, fiindcă astfel fetele n-ar fi priceput ce spune, că nu văd niciodată păsări. Când aveți să împliniți 15 ani, spunea bunica, o să aveți voie să ieșiți și voi la fața mării să vă așezați pe stâncă la lumina lunii și să vedeți corăbile cele mari și să vedeți și orașe și păduri. Iată că a venit vremea când sora cea mai mare a avut 15 ani. Între surori era deosebire tot de câte un an, așa că cea mai mică era cu 5 ani mai tânără decât cea mai mare și mai avea deci de așteptat 5 ani până să ajungă și ea să se ridice din fundul mării și să vadă cum e la noi pe pământ. Cea mai mare a făgăduit celorlalte să le povestească ce a văzut și ce lucruri frumoase a găsit, fiindcă ce le spunea bunica nu era destul. Voiau să afle mai mult decât ce povestea ea. Nici una nu era așa de curioasă cum era cea mai mică. Tocmai ea, care avea de așteptat mult mai mult decât toate și care era așa de cuminte și de gânditoare. Adeseori, noaptea, deschidea fereastra și stătea ceasuri întregi uitându-se prin apa albăstruie cum peștii dădeau din coadă și din aripioare. Putea să zărească luna și stelele. De acolo din fund se vedeau șterși prin apă, însă mult mai mari decât le vedem noi. Când pe sub ele trecea deodată ceva care semăna cu un nor negru, ea știa că era o balenă care trecea pe deasupra ei sau o corabie pe care erau oameni mulți. Desigur că ei nici nu se gândeau că o fată drăgălașă din fundul mării stă de desubt și întindea mâinile albe către pântecele corabiei. Și așa, cum am spus, domnița cea mai mare împlinise 15 ani și avea nevoie acum să iasă la fața mării. Când s-a întors, avea o sumedenie de lucruri de povestit, dar mai frumos decât toate era, zicea ea, să stai pe un grind de nisip la lumina lunii, când marea e liniștită, să te uiți la orașul așezat pe coasta mării, în care strălucesc lumini ca sute de stele, să auzi muzica și vuietul trăsurilor și al oamenilor, să privești turnurile bisericilor și să asculți clopotele. Și sora cea mai tânără ardea de dorința de a vedea toate aceste lucruri și asta întocmai din pricină că nu putea să se ducă să stea sus pe pământ. Seara s-a dus iar la fereastră, s-a uitat prin apa albastră, se gândea cum ar fi orașul cel gomotos și îi se părea că aude clopotele. Și așa cum am spus mai înainte, domnița cea mai mare împlinise 15 ani și avea nevoie acum să iasă la fața mării. Când s-a întors, avea o sumedenie de lucruri de povestit, dar mai frumos decât toate era, zice ea, să stai pe grind de nisip la lumina lunii, când marea e liniștită, să te uiți la orașul așezat pe coasta mării, în care strălucesc lumini ca sute de stele, să auzi muzica și vuietul trăsurilor
și al oamenilor și să privești turnurile bisericilor și să asculți clopotele. Și sora cea mai tânără ardea de dorința de a vedea toate aceste lucruri și asta tocmai din pricină că nu putea să se ducă să stea sus pe pământ. Seara s-a dus iar la fereastră și s-a uitat prin apa albastră. Se gândea cum o fi oare orașul cel zgomotos și îi se părea că aude clopotele. Peste un an, altă soră de a ei a căpătat învoire să se urce la fața apei și să noate până unde o vrea. A ieșit din mare când a sfințea soarele și priveliștea asta i s-a părut că e cel mai frumos lucru pe care l-a văzut. Spunea că tot cerul parcă era din aur și norii erau așa de minunați cum nici nu se putea închipui. Zburau pe cer roșii și albaștri, dar și mai repede decât norii zbura asemenea unui văl lung și alb un stol de leve de către soare. Dar soarele s-a scufundat în valuri și curând după aceea a pierit și lumina trandafirie care umplea fața mării și norii. A mai trecut un an și s-a urcat sus și sora cea de-a treia. Asta era cea mai îndrăzneață din toate. A intrat pe gura unui fluviu care se vărsa în mare, pe dealuri verzi, pe de o parte și de alta erau podgoriile. Printre păduri minunate se iveau case și castele și în copaci erau păsări care cântau. La o cotitură a dat de un câr de copii care se scăldau, se hârjoneau în apă. A vrut să se joace și ea cu dânsii, dar copiii au fugit speriați și deodată a venit un animal mititel și negru, era un câine, dar ea nu mai văzuse câini până atunci. A început să latre la dânsa așa de tare că ei a fost frică și s-a întors repede înapoi în mare. Și acum ea zicea că niciodată n-are să uite pădurile, dealurile și pe copiii aceia drăgălași care puteau să noate, deși nu aveau coadă. Cea de-a patra soră nu era așa de vitează și a rămas în mijlocul mării. Spunea că acolo e mai frumos să te uiți și să vezi până departe, de jur în prejur, și cerul deasupra e ca și un clopot de sticlă. Văzuse și corăbii, dar numai de departe tare, parcă erau niște pescăruși. Delfinii poznași se dădeau de-a tumba și balenele cele mai mari proșcau apă pe nări, parcă erau în toate părțile numai fântânțe jnitoare. Și iată că i-a venit rândul celei de-a cincea surori. Ziua ei de naștere cădea iarna și de aceea ea a văzut ce nu văzuseră surorile ei când ieșiseră la fața apei întâia oară. Marea era verde și în toate părțile pluteau munți mari de gheață și fiecare parc era un mărgăritar, zicea ea, și totuși erau mai mari decât turnurile oamenilor. Aveau o forme care mai ciudate și sclipeau ca niște diamante. Ea s-a așezat pe un munte de gheață și corăbierii treceau speriați pe lângă dânsa și vântul îi se juca prin păr. Spre seară, cerul s-a înnorat, a început să fulgere și să tune, iar marea s-a întunecat și a început să se zbuciume, zgâlțăind munții de gheață care străluceau la lumina fulgerelor. Corăbile și-au strâns pânzele și pretutindeni era numai spaimă și obidă, ea însă ședea liniștită pe muntele ei de gheață plutitor și se uita cum fulgerele alunecă încruciși și încurmeziși pe cer. Fiecare dintre cele cinci surori, când se suia întâia oară la fața apei, era încântată de lucrurile noi și frumoase pe care le vedea. După aceea însă, când urcatul deasupra apei ajungea să fie ceva obișnuit, fiindcă puteau să iasă la fața mării când voiau, nu le mai plăcea așa de tare să urce sus. Ba, chiar după o lună de zile, fiecare spunea că e mai frumos jos la ele acasă. Acum, după ce toate se făcuseră mari, se luau uneori la braș și se urcau seara împreună deasupra apei. Surorile aveau glasuri frumoase, mai frumoase decât ale oamenilor. Și când era furtună și ele se gândeau că au să se scufunde multe corăbii,
se duceau pe lângă corăbii și cântau și în cântecele lor spuneau ce e frumos și ce frumos este pe fundul mării. Îi ruga pe corăbieri să nu le fie teamă dacă se scufundă, dar corăbierii nu pricepeau limba lor și credeau că vorbește furtuna. Și ei nu puteau să vadă frumusețile din fundul apei, fiindcă atunci când corabia se scufunda, corăbierii se înnecau și ajungeau morți la palatul împăratului mării. Când surorile celelalte se urcau deasupra mării, sora cea mai mică rămânea singuratică și se uita după ele. Și mai că-i venea să plângă, dar zânele mării n-au lacrimi și de aceea durerea lor e și mai mare. Of, de-aș împlini și eu odată 15 ani, oftă ea. De pe acum știu că lumea de pe pământ și oamenii au să-mi fie dragi. În sfârșit, a împlinit și ea 15 ani. Acum ești mare, i-a spus bunica, mama împăratului mării. Hai să te gătești și pe tine ca și pe surorile tale. Și i-a pus în păr o curună de crin albi cu petalele de mărgăritar și i-a mai prins de coadă 8 stridii mari ca să îi însemne rangul. Mă doare, a zis domnița, trebuie să rabzi, măreția se ține cu osteneală. Of! Ea ar fi aruncat cu plăcere toată această măreție și și-ar fi scos bucuros curuna de cea grea. Florile cele roșii din grădină o prindeau mai bine, dar nu avea încotro. Și-a luat rămas bun de la bunica sa și s-a urcat ușoară ca o picătură de aer prin apă. Soarele tocmai a sfințise când și-a scos capul din mare, dar norii mai se luceau roșii și aurii și pe cer se ivise luceafărul de seară. Nu departe de acolo era o corabie mare cu 3 catarge și numai o pânză întinsă, fiindcă vântul nu bătea deloc. Pe funii și pe catarge ședeau mateloți. De pe corabie venea zvon de muzici și de cântece și deodată sute de lanterne s-au aprins. Colorate cum erau, ai fi zis că fluturau în aer steagurile tuturor popoarelor. Zâna cea mică s-a dus până la fereastra cabinei și s-a uitat. Înăuntru erau mai mulți oameni îmbrăcați de sărbătoare, dar cel mai frumos dintre ei era prințul cel tânăr. Avea niște ochi mari, negri și nu părea să aibă mai mult de 15 ani. Astăzi era ziua lui de naștere și de aceea era petrecere pe corabie. Marinarii dansau pe punte și când prințul a ieșit și el pe covertă, sute de rachete au țâșnit în aer și au făcut o lumină ca ziua. Și zâna s-a speriat și s-a scufundat repede în apă. Dar n-a stat mult. Și și-a scos capul și când s-a uitat în văzduh, parcă toate stelele cerului cădeau pe ea. Niciodată nu văzuse ea asemenea minunății de artificii. Sorii mari se destrămau împroșcând flăcări, peștii zburători plăteau în aer și totul se oglindea în apa aceasta lucitoare. Pe corabie era atât de multă lumină încât se deslușeau bine nu numai oamenii, dar și fiecare funie. Ce frumos era prințul! Strângea mâinile celorlalți și le zâmbea și muzica le cânta. S-a făcut târziu, dar zâna nu-și mai putea deslipi ochii de la corabie și de la prințul cel tânăr și frumos. Lanternele colorate s-au stins. Nu mai zburau rachetele către cer, nu se mai auzeau tunurile bubuind, însă în adâncul mării era voie și zbuciu. Zâna stătea la fața apei. Valurile o ridicau și o legănau și ea se uita pe fereastra cabinei. A început să bată vântul și corabia și a desfăcut una câte una pânzele. Valurile se ridicau tot mai sus, cerul s-a înnorat, în zare a început să fulgere. Venea furtuna. Mateloții au strâns pânzele, corabia a pornit repede, legănându-se pe marea vânzolită, valurile se înălțau ca niște munți negri care parcă voiau să se rostogolească peste catarge. Dar nava
Se cufunda ca o lebădă, apoi ieșea iar la iveală printre talazurile înalte și se lăsa iar în jos. Zânei se păru că este un joc vesel al corăbiei, dar celor din corabie nu li se părea deloc că este așa. Nava trosnea tot mai tare, pereții s-au spart de izbiturile valurilor, apa a pătruns înăuntru, ca targul s-a rupt, parcă ar fi fost de papură și corabia s-a culcat pe o parte și apa a început să o cuprindă. Abia acum Zâna și-a dat seama că cei de pe corabie erau în primejdie. Chiar și ea trebuia să se ferească de bârnele și de lemnele care se desfăceau din corabie și erau împinse de valuri în toate părțile. Câteva clipe a fost așa de întuneric încât nu se mai putea zări nimic. Pe urmă, la lumina fulgerelor, toți cei de pe corabie s-au văzut. Zâna căuta din ochi pe prințul cel tânăr. Deodată l-a zărit, scufundându-se împreună cu corabia și pierind în apă. Mai întâi s-a bucurat că el are să ajungă jos la ea acasă, dar îndată după aceea s-a gândit că oamenii nu pot trăi în apă. Și prințul n-are să poată ajunge decât mort la palatul tatălui ei. Nu trebuie să moară, s-a gândit ea și repede a pornit în not printre bârnele și scândurile care pluteau pe apă, uitând cu totul că acestea ar fi putut să o lovească și să o vatăme. Și atunci s-a dat la fund, apoi a ieșit mai departe din apă până a ajuns lângă prințul care de-abia mai putea să noate din pricină că valurile puternice îl acopereau mereu. Brațele și picioarele erau frânte de oboseală, ochii lui frumoși clipeau gata să se închidă și chiar s-au închis și el ar fi murit desigur dacă n-ar fi fost Zână. L-a prins cu o mână și cu cealaltă l-a ținut. I-a ținut capul deasupra apei și și-a lăsat cu dânsul în voia valurilor. Dimineața s-a făcut iar vreme frumoasă. Dar din corabie nu mai rămăsese nimic. Soarele a răsărit roșu, strălucitor din apă și la razele lui, obrajii prințului parcă s-au înviorat, dar ochii tot închiși au rămas. Zâna l-a sărutat pe frunte și i-a dat într-o parte părul ud. I se părea că seamănă cu statuia din grădina ei din fundul mării. L-a mai sărutat odată, dorind din tot sufletul ca el să mai trăiască. Deodată a zărit în fața ei pământul cu munții înalți și albăstrui, ale căror piscuri se luceau de zăpadă, parcă ar fi fost niște lebede care făcuseră acolo popas. Jos, către țărm, erau păduri verzi și mai în față era o biserică sau o mănăstire, dar ea nu știa ce era și vedea că e o clădire mare. În grădină erau lămâi și portocali și în fața porții palmieri. Marea făcea aici un mic golf și apa era liniștită, dar foarte adâncă. Zâna a înotat cu prințul până la o stâncă de lângă țărm, presărată cu nisip alb și mărunt și l-a așezat pe nisip, sprijinindu-l așa ca să stea cu capul ridicat și cu fața la soare. În clădirea cea mare și albă au început să tragă clopotele și în grădin s-au ivit o mulțime de fete. Zâna s-a ascuns după niște stânci care ieșeau din apă și și-a turnat spumă de mare în păr și pe piept ca să nu îi se vadă fața și s-a uitat de după stânci să vadă cine are să vie la prinț. N-a trecut mult și a venit o fată, întâi s-a speriat, dar îndată s-a dus repede și a chemat mai mulți oameni și Zâna a văzut cum prințul și-a venit în fire, cum s-a uitat împrejur zâmbindu-le tuturor, numai ei nu. Și nici nu avea cum să-i zâmbească, fiindcă nu știa că ea îl scăpase de la moarte. Zâna s-a întristat și după ce l-au dus pe prinț la clădirea cea mare, s-a scufundat și ea, mâhnită în apă. Și s-a întors la palatul tatălui ei din fundul mării.
Fusese ea tăcută și gânditoare și mai înainte, dar acum s-a făcut și mai tăcută. Surorile ei au întrebat-o ce a văzut sus, dar ea nu le-a spus nimic. În fiecare zi și dimineață și seară ieșea la fața apei și se ducea la locul unde îl lăsaseră pe prinț. A văzut cum încetul cu încetul poamele din grădină s-au copt, cum zăpada de pe munte s-a topit, dar pe prinț nu-l vedea nicăieri. Și de aceea de fiecare dată se întorcea acasă tot mai supărată. Singura ei mângâiere era să se ducă în grădină și să ia în brațe statuia cea frumoasă de marmură care semăna cu prințul. De flori nu se mai îngrija și ele crescuseră ca niște bolării, năvodiseră cărorile și acum își împleteau tulpinele și răurelele cu crengile copacilor. Așa că pe sub ele era întuneric bia binele. De la o vreme nu s-a mai putut ține și a spus uneia dintre surori ce îi sta pe inimă. Și sora aceasta a spus celorlalte, dar numai lor și câtorva zâne ale mării, care n-au vorbit despre asta decât cu prietenele lor, cele mai bune. Una dintre ele știa cine-i prințul, văzuse și ea petrecerea de pe corabie și de la ea s-a aflat unde-i palatul lui. Palatul acesta era clădit dintr-un fel de piatră galbenă, sălucitoare cu scări de marmură, din care una ajungea chiar până la marginea mării. Cupole mari de aur se ridicau deasupra palatului și printre stâlpii care înconjurau clădirea erau statui care parcă erau vii. Pe geamurile limpezi ale ferestrelor, înalte se vedeau odăi mărețe cu perdele de mătase și covoare pe jos și cu tablouri mari atârnate pe pereți. În mijlocul sălii celei mari era o fântână țâșnitoare și apa ajungea până sus la cupola cea de sticlă a tavanului. Prin cupolă pătrundea soarele, luminând apa și plantele care creșteau în havuz. Acum zâna știa unde stă prințul și acolo se ducea ea către seară și ședea pe apă până târziu noapte. Se apropia de țărm, mult mai mult decât se apropiaseră celelalte, ba, se ducea chiar până sub balconul de marmură care arunca o umbră lungă peste apă. Aici ea se oprea și se uita la tânărul prinț, care stătea pe balcon și credea că e singur în lumina lunii. De multe ori îl vedea cum seara pornește pe mare, pe o corabie cu stegulețe multe la catarg. Pe corabie cânta muzica, ea asculta ascunsă în păpărișul verde și când vântul umfla vălurile ei lungi și albe ca argintul, cine o vedea, credea că e o lebădă care își întinde aripile. Noaptea, de multe ori când pescarii ieșeau la pescuit cu făclii, ea auzea cum vorbeau frumos despre prinț și se bucura că îl scăpase de la moarte atunci când îl luase în brațe pe jumătate mor și îl purtase cu dânsa pe valuri. Își amintea cum șezuse el cu capul pe pieptul ei și cum ea îl sărutase. Prințul nu știa de asta nimic și nici măcar nu putea să o viseze. Zâna cea mai mică îl îndrăgea tot mai tare, îi îndrăgea pe oameni și tot mai tare ar fi vrut să trăiască printre dânsii și lumea lor îi se părea mult mai mare decât lumea ei din fundul mării. Puteau să meargă cu corăbile pe apă, să se urce pe munți până deasupra norilor și țările lor se întindeau cu păduri și cu câmpii, mai departe decât ajungea ea cu privirea. Era o mulțime de lucruri pe care voia să le afle, dar surorile ei nu știau ce să-i spună și de aceea, într-o bună zi, a întrebat-o pe bunica sa. Bunica cunoștea bine lumea de deasupra apei și îi zicea țara de deasupra mării. Când oamenii nu se neacă, a întrebat-o zâna cea mică, atunci ei pot să trăiască mereu? Nu mor și ei așa cum murim noi aici. Ba da, a răspuns bunica, mor și ei. Și viața lor e chiar mai scurtă decât viața noastră. Noi putem să trăim și 300 de ani, dar după ce am murit, noi ne prefacem în spumă și nu avem nici măcar un mormânt aici, printre cei care ne-au fost nouă dragi. Sufletul nostru nu este nemuritor, dar dacă o tai, nu mai înverzește niciodată. Sufletul nostru nu-i nemuritor. Noi nu mai înviem din morți cum învie oamenii,
Și suntem ca papura cea verde, care dacă o tai, nu mai înverzește niciodată. Oamenii însă au un suflet care trăiește mereu după ce trupul s-a făcut țărână. Sufletul lor se suie în stelele cele strălucitoare. Așa cum urcăm noi la fața apei și vedem țara oamenilor, așa se urcă și ei până la un tărâm necunoscut și minunat pe care noi nu-l putem vedea niciodată. Acolo este împărăția lui Dumnezeu. Dar noi de ce nu avem un suflet nemuritor? A întrebat Zâna. Aș da bucuros sutele de ani pe care le mai am de trăit ca să fiu un om măcar o zi și să pot avea și eu parte de viață cerească. La asta nici să nu te gândești, a spus bătrâna. Noi suntem mult mai fericiți decât oamenii. Va să zic că am să mor și am să mă prefac în spumă de mare și n-am să mai aud muzica valurilor și n-am să mai văd soarele? Oare nu pot să fac nimic ca să capă și eu un suflet nemuritor? Nu, a spus bătrâna. S-ar putea asta numai dacă vreun om muritor te-ar iubi mai mult decât pe tatăl și pe mama lui și s-ar gândi numai la tine și te-ar lua de mână și ți-a jurat dragoste și credință pe veșnicie. Atunci, sufletul lui ar trece și în tine și ai avea și tu parte de fericirea oamenilor. Ți-ar da suflet și totul sufletul lui și l-ar păstra. Numai că asta nu se poate întâmpla. Tocmai ceea ce ni se pare nou că e frumos, adică coada noastră de pește, tocmai asta li se pare oamenilor urât. Acolo la dânsii, ca să fii frumos, trebuie să ai două proptele grosolane, cărora ei le zic picioare. Zâna a oftat și s-a uitat mâgnită la coada ei de pește. Mai bine să ne bucurăm de viața noastră așa cum este, a spus bătrâna. Să notăm, să sărim prin apă 300 de ani cât avem de trăit, după aceea ne rămâne vreme destulă ca să ne odihnim. De seară avem bal la curte. A fost o petrecere cum nu se poate vedea pe pământ. Pereții și tavanul sălii de bal erau de sticlă groasă, dar străvezie. Sute de scoici, uriașe, roze și versoi stăteau în șiruri pe o parte și de alta și în fiecare ardea un foc albastru care lumina toată sala și se vedea și afară prin pereți, așa că mare era toată luminată. Se putea vedea toți pești, tot felul mari și mici, cum înotau pe lângă pereții de sticlă, unii aveau solzi roșii, alții îi aveau alb ca argintul sau galben, precum aurul. Prin mijlocul sălii curgea o apă largă și pe apa asta bărbații și femeile mai mări dansau după cântecul pe care îl cântau chiar ei. Oamenii de pe pământ n-au glasuri așa de frumoase. Zâna cea mică a cântat mai frumos decât toți și toți au bătut din palme după cântecul pe care îl cântau chiar ei. Oamenii de pe pământ n-au glasuri așa de frumoase. Și o clipă s-a bucurat și ea, fiindcă știa că are cea mai frumoasă voce și de pe pământ și din mare. După aceea și-a adus aminte de lumea cea de deasupra, nu putea să uite pe prințul cel frumos și nici să uite părerea ei de rău, că n-are și ea un suflet nemuritor cum are el. S-a întristat așa de tare că s-a stricurat printre ceilalți și a ieșit din palat și în timp ce toți cântau, se veseleau, s-a dus în grădină și a stat acolo, supărată până în fundul inimii. Deodată a auzit cornul. Sunetele lui pătrundeau înăbușit prin apă până la dânsă. Și ea s-a gândit, ei, acum desigur că prințul pleacă cu corabia pe mare, mi-e mai drag decât tata și decât mama și lui aș vrea să-i credințez fericirea vieții mele. Am să fac tot ce am să pot ca să capă și eu un suflet fără de moarte. Surorile mele dansează în palat și nimeni nu mă vede. Am să mă duc la vrăjitoarea mării, întotdeauna m-am temut de ea, dar acum mă duc la dânsa, poate că îmi dă un sfat și mă ajut. Zâna a ieșit din grădină,
se duse către bulboanele voitoare, dincolo de care locuia vrăjitoarea. Nu fusese niciodată acolo. Pe unde mergea acum nu erau flori, nici iarbă de mare. Era numai cenușiu și col. La bolboane, apa se învârtea ca niște roți de moară și tot ce lua cu ea ducea în adâncim. Zâna trebuie să treacă prin aceste vârtejuri de apă ca să ajungă la țărmul vrăjitoarei mării. Iar aici alt drum nu era decât printr-un măr care parcă fierbea și de care zicea vrăjitoarea că e nămolul ei. Casa era în mijlocul unei păduri foarte ciudate. Copacii și tufișurile erau polipi pe jumătate animale, pe jumătate plante, erau ca niște șerpi cu sute de capete care ieșeau din pământ. Ramurile erau brațe lungi și vâscoase, cu degetele ca niște viermi lădioși și toate măduiarele lor se mișcau mereu de la rădăcini până la creștet. Tot ce puteau apuca din apă, apucau și nu mai lăsau. Zâna cea mică s-a oprit din mers, speriată, inima îi bătea cu putere, mai că s-ar fi întors înapoi, dar s-a gândit la prinț și la sufletul oamenilor și a căpătat curaj. Și-a strâns părul în vârful capului ca să nu îi apuce polipii și-a încrucișat mâinile pe piept și s-a repezit înainte. Așa cum se repet pește prin apă printre polipii cei urâcioși care își întindeau după ea brațele mlădioase ca să o prindă. Vedea cum polipii tot ce apucau țineau strâns cu sutele lor de brațe subțiri, parcă în lanțuri de fier. În brațele polipilor, oamenii care se necaseră și căzuseră la fund erau ca niște schelete albe. Țineau în brațele lor vâzne și lăs și ciolane. Într-un loc, zâna a văzut cum polipii prinseseră o fată din neamul mării, ca și ea, și sugrumaseră priveliștea asta, a speriat-o mai mult decât orice. În sfârșit, a ajuns la o poiană vrăștinoasă prin care șerpi de apă mari și grași se târau și se rostogoleau și își arătau pândecele uriași, urâcioși și gălbâi. În mijlocul poienii era o casă făcută din coloane, din ciolane albe de oameni înecați. Vrăjitoarea mării ședea chincită jos și își dădea din gură de mâncare unei broaște, așa cum dau oamenii zahăr unui pui de canar. Șerpi, de aceea grași și urâcioși, îi se încolăceau pe piept și pe umeri. Și ea vorbea cu ei și le spunea, puișorii mei, păi cum să spui așa ceva? Știu ce vrei tu, a spus vrăjitoarea fetei. E o prostie să vrei asta, dar am să-ți fac pe plac. Pentru că numai necazuri ai să ai de pe urma lui, domniță frumoasă. Ai să-ți lepezi coada și în locul ei să capezi două propte, așa cum au oamenii, două picioare, pentru ca prințul să se îndrăgostească de tine și tu să capezi un suflet nemuritor. Și vrăjitoarea a râs atât de urăcios, încât broasca și șerpii au căzut jos, svârcolindu-se. Știți cum râd ele? Adică, într-un mod care te înfricoșează. Dar voi să nu vă înfricoșați, căci este doar o poveste. Ai venit tocmai bine, a spus vrăjitoarea. Dacă veneai mâine, după apusul soarelui, n-aș mai fi putut să fac nimic pentru tine, decât doar de azi într-un an. Am să-ți dau o băutură și cu băutura asta tu trebuie să te duci la țărmă mării până nu răsare soarele, să stai acolo pe țărm și să o bei. După ce ai să o bei, coada are să ți se schimbe mădularele acelea căr oamenii le zic picioare, dar să știi că are să te doară, ai să simți ca un cuțit prin tot corpul. Toți cei care au să te vadă au să spui că ești cea mai frumoasă din lume.
ai să-ți păstrezi mersul tău elegant, legănat, nici o dănțuitoare nu o să se mlădieze ca tine, însă la fiecare pas pe care ai să-l faci, te vor durea picioarele ca și cum ai călca numai pe cuțite ascuțite și ca și cum ți-ar curge tot sângele. Dacă vrei să înduri toate aceste chinuri, eu îți dau băutura. Da, vreau, a zis zâna cu glas tremurat și s-a gândit la prinț și la sufletul cel fără de moarte. Să știi însă, i-a mai spus, că odată ce ai căpătat împărțirea omenească, nu mai poți să te prefaci iar în zâna mării. Nu te mai poți întoarce la surorile tale și la palatul tatălui tău. Iar dacă prințul nu te iubește, nu uită de tatăl și de mama lui și nu ține la tine cu trup și cu suflet și nu ajunge să fii soț și soție, atunci tu nu capeți un suflet nemuritor. În ziua în care el se însoară cu alta, inima ta se rupe și tu te prefaci în spumă. Vreau, a zis zâna, și s-a făcut galbenă ca moartea la față. Să mai știi însă că trebuie să-mi plătești pentru asta. Și nu-i puțin lucru ce-și cer? Tu ai glas mai frumos decât au toate zânele și fetele din fundul mării. Tu crezi că și cu glasul tău ai să-l vrăjești, dar glasul tău trebuie să mi-l dai mie. Eu îți dau băutura, dar și tu să-mi dai mie cea mai bun. Pentru că și eu trebuie să pun în băutura asta sângele meu, numai așa ca pătătărie, ca o sabie cu două tăișuri, spuse vrăjitoarea. Dar dacă îmi iei glasul, atunci ce mai rămâne, a zis fata. Chipul tău frumos, a răspuns vrăjitoarea, mersul tău legănat și ochii tăi care vorbesc, cu asta poți să farmeci o inimă omenească. Ei, ce zici, mai vrei sau... Dacă vrei, atunci scoate limba ca să o tai drept plată și îți dau băutura. Da, da, vreau, vreau, a spus zâna și atunci vrăjitoarea a pus cazanul pe foc ca să pregătească băutura fermecată. Curățenia e lucru bun, zise ea și șterse cazanul cu un mănunchi de șerpi. Apoi s-a tăiat la piept și și-a picurat sângele în cazan, aburi închipuiau în aer tot felul de figuri schimonosite, că ți-era frică să te uiți la ele. Vrăjitoarea a mai aruncat în cazan o mulțime de alte lucruri și, când a început să clocotească, s-a auzit din cazan parcă ar fi plâns un crocodil. În sfârșit, băutura a fost gata, era limpede ca apa. Ia-o că-i gata, a spus vrăjitoarea și i-a tăiat zânei limba și acum zâna era mută, nu mai putea nici măcar să vorbească, nici să cânte. Dacă polipii vor să te prindă, când ai să treci iar prin pădurea mea, a mai spus ea, a zvârle în ei o picătură din băutura asta și atunci brațele și degetele lor se sfărâmă în bucăți. Dar zâna nici n-a avut nevoie să facă așa, pentru că polipii s-au dat înapoi speriați când au zărit băutura aceea care se lucea în mâna ei ca o stea scânteitoare. Zâna a trecut repede prin pădure, prin mâl și prin bulboană. Când a ajuns la palat, făcliile în sala de bal se stinseseră. De bună seamă că acum dormeau cu toții. Ea, de altfel, nici n-a îndrăznit să intre, fiindcă nu putea să vorbească și avea de gând să îi părăsească pentru totdeauna. I se rupea inima de mâhnire. S-a furișat în grădină, a luat din straturile surorilor ei câte o floare și după ce a trimis o mie de sărutări palatului, a pornit-o în sus prin apa cea întunecată. Când a ajuns sus, soarele încă nu răsărise. Zâna a ieșit pe lângă palatul prințului și s-a urcat pe scara de marmură. Luna lumina ca ziua. Zâna a băut băutura aceea tare și iute și când a băut-o, parcă i-ar fi trecut un cuțit prin tot corpul și a căzut leșinată. Când soarele a răsărit, s-a trezit. În fața ei stătea prințul și se uita la dânsa cu ochii negri. Așa de adânc se uita că ea și-a lăsat ochii în jos. Atunci a văzut că nu mai are coadă de pește, ci două picioare albe și gingașe. Prințul a întrebat-o cine este și cum a ajuns acolo și ea se uita la el cu ochii adânci și albaștri, dar nu putea să vorbească. Atunci a luat-o de mână și a dus-o în palat.
așa cum îi spusese vrăjitoarea, ea, la fiecare pas, pe care îl făcea, parcă ar fi călcat pe ace și pe cuțite ascuțite, dar răbda asta cu bucurie. Prințul o ținea de mână și, lângă dânsul, ea se simțea ușoară ca un fulg și tuturor le plăcea mersul ei legănat și grațios. Au îmbrăcat-o în haine scumpe de mătase și muselină și acum era cea mai frumoasă din palat. Doar că era mută, nu putea nici să vorbească, nici să cânte. Roabe frumoase în haină de mătase și aur au venit și au cântat în fața prințului și a părinților lui, regele și regina, și cântau una mai frumos decât alta. Și prințul bătea din palme și zâmbea către ele. Zâna s-a întristat pentru că știa că ea ar fi cântat mai frumos decât toate. Și se gândea, of, dacă ar ști el că eu mi-am pierdut pe veșnicie glasul numai ca să pot ajunge până la dânsul. După aceea, roabele au început să danseze, dar iată că atunci zâna și-a ridicat deasupra capului brațele ei albe și frumoase și s-a înălțat în vârful picioarelor și a început și ea să danseze așa cum nici una nu mai dansase. Cu fiecare mișcare pe care o făcea, frumusețea ei ieșea și mai mult la iveală, iar ochii vorbeau și privirile lor mergeau la inimă mai adânc decât cântecul roabelor. Toți erau fermecați, mai cu seamă prințul, și ea dansa mereu, deși ori de câte ori picioarele ei atingeau pământul, parcă ar fi călcat pe vârful de cuțit. Prințul a spus că de acum înainte, ea, tot pe lângă dânsul, are să stea. Și a dat voie să doarmă la ușa lui pe saltea de catifia. A spus să-i facă haine bărbătești ca să-l poată însoți călare. Plecau amândoi călare și umblau prin păduri, pline de mireasmă, și ramurile verzi îi dezmierdau pe umeri și păsările cântau prin frunze. Zâna s-a suit cu prințul pe munții cei înalți și cu toate că picioarele ei gingașe sângerau și ceilalți vedeau că îi sângerează și se speriau, ea râdea și mergea cu el mai departe până ajungeau să vadă norii plutind de desubtul lor ca niște stoluri de lepede în drum spre țările străine. Acasă, în palatul prințului, noaptea când toți ceilalți dormeau, ea ieșea, se ducea pe scara cea largă de marmură, picioarele o usturau și le băga în apa rece a mării și se gândea la cei din adâncime. Odată, surorile ei au venit la braț și au cântat un cânte de jale și ea le-a făcut semn cu mâna și le-au văzut-o și i-au spus că plecarea ei i-a îndurerat pe toți. După aceea, a venit în fiecare noapte și odată zâna cea mică a zărit departe în larg și pe bunica sa care de ani de zile nu mai ieșise la fața mării și l-a zărit și pe tatăl său, împăratul mării, cu coroana pe cap. Întindeau amândoi brațele spre dânsa, dar nu trăsneau să vină așa de aproape de țărm ca surorile ei. Cu fiecare zi care trecea, ea era tot mai dragă prințului. Era așa de dragă cum ți-i drag un copil cu minte și drăgălaș, dar să o facă regină, nici prin gând nu-i trecea. Și ea, ca să capete un suflet nemuritor, trebuia să fie soția lui și, că dacă nu, în ziua anunții lui, avea să se prefacă în spumă. Când el o luă în brațe și o sărută pe frunte, ochii ei parcă spuneau, așa-i că sunt dragă mai mult decât orice pe lume? Da, îmi ești cea mai dragă, spunea prințul, pentru că ai inima cea mai bună. Ții la mine mai mult decât oricine și semeni cu o fată pe care am văzut-o cândva și pe care desigur că n-am să o mai văd vreodată. Eram pe o corabie. Corabia s-a scufundat și balurile m-au aruncat pe mal lângă un templu în care slujau niște fete. Una dintre ele m-a găsit pe țărm și m-a scăpat de la moarte. Abia de două ori am văzut-o. Numai pe dânsa aș putea să o iubesc pe lumea asta. Tu semeni cu ea. Ea e în slujba sfântă la templul acela și trebuie să rămâi acolo. De aceea soarta mea cea bună mi te-a trimis pe tine și de tine n-am să mă despart niciodată. Vai, nu știe că eu l-am scăpat, se gândea Zena. L-am dus pe mare până la mal, acolo unde e templu. După aceea m-am ascuns pe după stâns și m-am acoperit cu spumă și m-am uitat să văd dacă vine cineva. Și a venit fata aceea pe care o iubește mai mult decât pe mine. Și zâna a oftat adânc că nu putea să plângă. Și s-a gândit,
A zis că fata e în slujba templului și a zis că nu poate să plece de acolo, așa că nu se mai pot întâlni niciodată. Dar eu stau cu el și îl văd în fiecare zi, am să-l slujesc, am să-l iubesc și am să-i dau și viața, am să-mi dau viața pentru dânsul. Și iată că într-o bună zi s-a răspândit vestea că prințul se însoară cu cine, credeți? Cu fata regelui din țara vecină și că de aceea a pus să-i se pregătească o corabie măreață. Și pe față se spunea numai că prințul se duce să vadă țara vecină, dar de fapt se ducea ca să o vadă pe fata regelui și avea de gând, avea să fie însoțit de un alai strașnic. Zâna însă clătina din cap și zâmbea. Ea știa mai bine decât toți ce gândește prințul. Trebuie să plec, îi spuse el, trebuie să mă duc să o văd pe prințesă, că așa vor părinții mei, dar n-au să mă poată sili să o iau de soție. Eu nu pot să o iubesc, că nu seamănă cu fata de la templu, cu fata aceea semeni tu. Dacă mă însori odată, apoi numai cu tine mă însori, blândă și dulce copilă cu ochii adânci și visători. Și a sărutat-o, jucându-se cu părul ei lung și frumos. Și-a rezemat capul pe pieptul ei și i-a visat la fericirea oamenilor și la sufletul cel fără de moarte. Vă să zic că nu ți-e frică de mine? A spus el. Când au pornit amândoi corabia cea măreață și spre țara regelui vecin. Și a început să îi spună cum e mare atunci când e furtună, cum e atunci când vântul a stat și i-a spus că în adâncuri sunt pești ciudați și i-a povestit ce văd scafandrii când coboară în fundul mării mai bine decât oricine. Noaptea pe lună, când toți dormeau, afară de cărmaciul corăbiei, ea s-a urcat pe punte, s-a uitat în apă și i s-a părut că vede în fund palatul tatălui ei. Pe acoperiș stătea bunica cu coroana de argint pe cap. Și se uita în sus la pântecele corăbiei. Surorile ei au ieșit la fața apei și s-au uitat la ea cu tristețe și frângându-și mâinile. Ea le-a făcut semn, le-a zâmbit și tocmai voia să le spună că îi merge bine și că e fericită. Când deodată un marinar s-a apropiat de dânsa și atunci surorile s-au scufundat repede în apă. Marinarul a crezut însă că trupurile lor albe fuseseră doar spuma de pe creasta unui val. A doua zi dimineața, corabia a ajuns în portul capitalei țării vecine. Toate clopotele băteau și din turnuri porneau mereu sunete de trâmbiță și soldații dădeau onorul cu steagul și cu sabia la umăr. Câteva zile au ținut petrecerile, balurile și sindrofirele se țineau lanț, dar prințesa încă nu sosise. Era departe, într-un templu unde o duseseră ca să deprindă virtuțe regale. În sfârșit, a venit și ea. Zâna era curioasă să vadă cât de frumoasă și, într-adevăr, a trebuit să-și spuie și ea că fată mai frumoasă decât prințesa nu văzuse. Avea o față netedă și luminoasă și ochii negri și blânzi luceau în dosul genelor lungi. Cum a văzut-o, prințul a spus: tu m-ai scăpat de la moarte atunci pe țărm, când zăceam mort. Și și-a strâns în brațe logodnica roșie la față de bucurie. O, sunt foarte fericită, a spus el zânei. Mi s-a împlinit dorința mea cea mai adâncă. Știu că ai să te bucuri și tu, pentru că ții la mine mai mult decât la orice. Zâna i-a sărutat mâna, dar inima îi se rupea de durere. Știa că în ziua nunții lui ea va muri și se va preface în spumă pe valuri. Clopotele băteau, crainicii umblau pe uli și vesteau logodna, la toate altarele, în cățui de argint, ardea ulei parfumat. Preoții cădelnițau și mirele și mireasa s-au prins de mână și au primit binecuvântarea episcopului. Zâna, înmătase și în fir îmbrăcată, ținea trenea miresei, dar urechile ei n-auzeau cântecele de sărbătoare, ochii ei nu vedeau ceremonia sfântă, ea se gândea la moartea ei și la ceea ce pierduse. Seara, prințul și prințesa s-au dus pe corabie. Tunurile bubuiau, steagurile fâlfâiau
și în mijlocul răbii era un cor de aur și de purpură cu perne scumpe. Aici aveau să doarmă surățeii. Pânzele s-au umflat de vânt și corabia a început să alunece domol pe marea cea liniștită. Când s-a făcut noapte, marinarii au aprins lanterne colorate și au dansat vesel pe punte. Zâna și-a amintit cum a ieșit ea din mare întâia oară și cum a văzut și atunci o petrecere pe corabie. A început și ea să danseze, lunecând parcă prin aer, ca o rândunică fugărită, și toți au bătut din palme văzând-o cum dansează. Și într-adevăr, că niciodată nu dansase așa de frumos ca acum. Picioarele o dureau cumplit, parcă ar fi călcat numai pe vârful de cuțit, dar ea nu simțea. Inima o durea și mai tare, știa că asta e cea din urmă seară, când îl mai vede pe prinț, pe omul pentru care își lăsase și țara și părinții și pentru care își dăduse glasul ei cel frumos și dulce și suferise în orice clipă chinuri sfârșitoare, în care mai răsufla aerul pe care răsufla și el. Era cea din urmă noapte. În care mai răsufla aerul pe care răsufla și el, în care mai zărea marea cea adâncă și cerul cu stelele, o noapte veșnică, fără gânduri și fără vise, o aștepta pe ea, care nu avea suflet și care nu putea să capete un suflet. Pe corabie, veselia și petrecerea au ținut până târziu, după miezul nopții, și ea tot timpul a dansat gândindu-se numai și numai la moarte. Prințul și-a sărutat soția, jucându-se cu părul negru și braț la braț, s-au dus amândoi în cortul cel minunat. Pe corabie era acum liniște, numai cărmaciul stătea la cârmă, zâna s-a sprijinit cu coatele de marginea vorăbiei și a stat uitându-se către sărit și așteptând zorii, știa că cea din tirază de soare are să o omoare și deodată a văzut pe surorile ei că ies din mare, galbene la față ca și ea. Și părul lor lung și frumos nu mai flutura în vânt și îl tăiaseră. Am dat vrăjitoare părul nostru, au spus ele, ca să-ți putem veni în ajutor și să nu mori mâine dimineață. Vrăjitoarea ne-a dat un cuțit, uite-l ce ascuțit este. Până nu răsări soarele, tu să înfingi cuțitul în inima prințului și sângele lui cald are să se prefacă în coada de pește și tu ai să fii iar o zână a mării, și ai să poți să te descobori la noi, să trăiești 300 de ani și abia după aceea să te preschimbi în spumă, în valuri, sărată și fără viață. Bunica e mâgnită și ea, fiindcă și părul ei alb a căzut ca și al nostru, tăiat de foarfecele vrăjitoarei. Omoară-l pe prinț și întoarce-te la noi, grăbește-te, că uite, l-a răsărit, cerul s-a înroșit, acuș răsare soarele și tu mori. Surorile au oftat adânc și s-au scufundat în valuri. Zâna cea mică a dat la o parte perdeaua de purpură a cortului. Prințesa cea frumoasă dormea cu capul pe pieptul prințului. Zâna s-a plecat, l-a sărutat pe frunte, s-a uitat apoi la cerul pe care începuseră să se întindă zorii și după aceea a luat acel cuțit ascuțit și pe urmă iar la prinț. Prințul visa și în vis rostea numele prințesei. Numai pe ea o avea în minte. Cuțitul a început să tremure în mâna zânei și ea deodată l-a aruncat deoparte în apa cu sclipii roșii. Și acolo unde a căzut cuțitul, picături de sânge parcă au țâșnit din mare. Zâna s-a mai uitat odată la prinț, apoi s-a zvălit în apă și deodată a simțit că îi se preface trupul în spumă. Soarele a ieșit din amare, razele lui au căzut blânde și calde pe spuma mării rece ca moartea și zâna n-a mai simțit moartea. Vedea cum soarele îl vedea, iar sus deasupra ei pluteau sute de ființe străvezii minunate la vedere, zărea prin ele pânzele albe ale corăbiei și norii roșii de pe cer. Vorba lor era melodioasă, dar era ca vocea unor duhuri fără de trup. Urechea omenească nu putea auzi, tot așa cum ochiul omenesc nu putea să zărească acele ființe. Zbura prin aer fără aripi, purtate
numai de lipsa lor de greutate. Zâna deodată văzu că și ea are un trup ca și ele, un trup care se înalță încet, încet din spumă. Unde mă duc? A întrebat ea. Și vocea ei suna ca vocea unei ființe de pe altă lume, o voce ca unui duh și pe care noi nicio muzică pământească n-ar putea o rosti. Te duci la ficele aerului, au răspuns acele ființe din văzduh. Zânele mării n-au suflet nemuritor și nici nu pot căpăta asemenea suflet dacă nu dobândesc dragostea unui om. Viața lor cea veșnică atârnă de o putere străină. Ficele aerului, nici ele n-au suflet nemuritor, pot însă să-și capete unul făcând fapte bune. Zburăm către țările calde și ducem acolo răcoarea, îmbrăștiem în aer mireazma florilor și aducem mângâiere și înviorare. Și după ce 300 de ani ne-am străduit să facem tot binele pe care putem face, căpătăm un suflet nemuritor și luăm parte la fericirea cea veșnică a oamenilor. Tu, biată zâna mării, ai îndurat necazuri mari, inima ta s-a chinuit și de aceea poți și tu să capi suflet nemuritor după 300 de ani de fapte bune. Zâna cea mică și-a dedicat brațele străvezii către soare și acum, întâia oară în viață, ochii s-au umplut de lacrimi. Pe corabie era iar mișcare și viață. Zâna a văzut cum prințul și prințesa o căutau în toate părțile. Se uitau cu mâhnire la spuma valurilor, parcă ar fi știut că ea se aruncase în valuri. Zâna a sărutat nevăzută fruntea prințesei, a zâmbit către prinț, apoi s-a aruncat împreună cu ceilalți copii ai aerului pe un nor trandafiriu care plutea pe cer. Și încălecă-i pioșa și vă spusei povestea așa.